¿Qué bebé? Só que o bebê começou a voar. Onde a fugiu? Oi, da mamãe na poe? Minjuta. Opa! Deixa eu fazer da mamãe, senta aqui. Yeah. Mami, Rafael. E numără steluțele, băiețelu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, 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 no. Mami nu se joacă cu tine? Bravo! Hop, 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 usurel. Haide, sus, sus, sus. Sus, sus, sus. Oh, eu bom.